bărbați cei cu putere, Dumnezeu va îmbrăca. Mergeți iute în lucrare, cât e ziua să lucrați. Mergeți iute în lucrare, cât e ziua să lucrați. Tineri boi și surioare, ridicați-vă, alergați, grâul strângeți în cambare, spic cu spic se adunați. Grâul strângeți în cambare, spic cu spic se adunați. În sfârșit veniți cu toții, ucenicii lui Hristos. Ziua e să adunăm snopii, cât e timpul cel frumos. Ziua e să adunăm snopii, cât e timpul cel frumos. După